Partea căruia sunt David. Azi vom filma un video OPS și da. Hai să începem. Aici ăsta pentru că m-am filmat și ca să mai stau cu unele mape îmi dau fail. Am luat arma asta. Și sper ca să audă pe filmare. Am mai filmat odată. Nu, dar nu se auzea deloc. Hai. Hai să văd cum nu se fac așa. Și ce va scrie asta mapă? Nu știu ce, pentru că nu recomand mobilul asta. Nu recomand, ca să știți. Eu aici am misiune. O armare cineva dă cum mă duc eu. Ok, perfect. Ce armă? Asta? Da. Un pat. Sper că se aude pe filmare, pentru că pe mine mă slujește. Trage asta de acolo. Alea, dar duci în spate. Trebuie să te duci în spate. Mă voi opri pe la 10 minute. Nu-i visor. Nu e acolo, mă. Fugiși de mine. Deci mi se pare o dungă. Dă-i cap! Dă-i... Firar! Că ăla e clar. Aha. Hai. Tu, mersi. Avem unul în spate. Tătă. Cred că voi filma Minecraft sau Roblox. Sau nu voi filma, nu sunt sigur. Voi filma de două ori. Voi încerca. Firar. Voi încerca să filmez de 2 ori pe săptămână. Nu mai de multe ori, pentru că nici nu vreau și nici... Nu că nu vreau, nici... Nu știu mai bine pentru mine, ca să mergi mai dată pe săptămână. Ce o să? Am omorât în cel mai tare. Eu, ăștia dragă mie și eu vreau ca așa cu arma, nu cu cuțitul. Unde te fugi? Normal, alții ți-ar duce, dar știi că ești așa mai cocoș și nu mă duc. Nu știu că să nu-mi iau din nou cocoșul.
Bă, la pic. Da, mersi. Mersi cu tine. 5 minute încă un minut. 5 minute. 5 minute. Pe aici e mai sigur. Și ce are dunga asta albastră? Stai. Mă voi întoarce pe câteva minute. Stai. Acum mai fac sigur. Sper să mă încadrez în timp. Ca să fac măcar 10 minute, că mai mult nu vreau și că dacă fac așa trebuie să fac în continuare. Să merg și cealaltă parte, dar să nu mă opresc 7 minute. Și după aceea să vă arăt cum e... Da. 1, 2, 3. Ok. Și nu vom termina așa de scurt episodul, vom ieși. Și da. Nu o să închei acum episodul. O să vă arăt cum e jocul. Mă arăt cum începe, cum e... Așa e el fain, mi-mi place. Uite, aici așa și așa. Uite, aici să intrați pe cima poveci. Aici vă cumpărați așa din astea. Și aici puteți să vă actualizați arma. Pe prima de feluri. Așa, bun, corect. Așa, da. Aici aveți multe feluri. Mai este la cutit. N-am și pe eu la mine la Counter-Strike am văzut că poți să-l faci așa. Și asta îmi place. Așa, poți să-l faci. Așa mi se pare fain. Culoarea asta, așa. Sau așa. Aici așa. Așa costă toate și aici 20 toate. Și da, pot să le actualizez. Pot. Stai, pot să mi-o iau. Stai, voi intra repede într-un meci. Și după aia voi ieși. N-am văzut asta, deci n-am văzut-o. Deci să intru repede pe mapa asta și după aia voi vedea asta. Sper ca să am bani. Sper. Hai repede. Hai. Vreau așa. Fac bani. Voi reveni când fac bani.